You have to go to the front here. So you cannot. Maharaj este discipol al grației sale divine, Prabhupada, și el este discipol în 1970, care 48 de ani de practică, și în anii 90, la începutul anilor 90, Maharaj a fost unul dintre discipolii lui Srila Prabhupada, care a venit în România și a făcut munca de pionierat prin a răspândi această filozofie în țara noastră. În decursul anilor, Sfinția sa ne-a mai vizitat și acum avem ocazia să avem din nou printre noi și ne bucurăm foarte mult pentru aceasta. O să avem un scurt bhajan, meditație, iar apoi Maharaj va vorbi despre știința de Krishna și de asemenea ne va prezenta un slide. Everything is fine. Everything is good. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesa Shunyavadi Pasatyadi Satarine. Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Binda. Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Binda.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna oh.
Any solution? Ah. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Slow. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Gaur Premanande, Hare Krishna. Put it here. Put it here. So what do we speak about? What do we speak about today? Yes, here we have one topic. Aici avem un subiect. You need some volume, no? See, there, especially in India and also in the Western countries, you have two basic categories of people who get involved in spiritual activities. Și în India și în țările occidentale există două tipuri de oameni care se implică în activități spirituale. They're being described as personalists and impersonalists. Ei sunt descriși ca fiind cei care sunt personaliști și cei care sunt impersonaliști. It's a very broad and important categories of spiritual involvement. Acestea sunt grupuri importante de implicare spirituală and philosophical understanding. și înțelegere filozofică. The impersonalists, they
strive for a realization of the absolute truth in an impersonal way, thinking that the cause of all causes is impersonal. Impersonaliștii se străduiesc să ajungă la o realizare a adevărului absolut ca fiind ceva impersonal, înțelegând că acesta este cauza tuturor cauzelor, este ceva impersonal. They sometimes try to define that impersonal cause of everything as some kind of energy, spiritual energy. Uneori încearcă să definească această cauză ca fiind o energie spirituală. Some try to describe that cause of everything as void. Unii încearcă să descrie această cauză a tuturor lucrurilor ca fiind ceva vid. Or as an all-pervading kind of consciousness, Sau ca un fel de conștiință atotpătrunzătoare, which is not embodied. care nu există într-un anumit corp. Just some consciousness which is all-pervading. Un fel de conștiință care este atotpătrunzătoare. So in this way we have different interpretations of the absolute truth. În acest fel avem diferite interpretări ale adevărului absolut. And there's a certain value in all of them. Există o anumită valoare în toate acestea. Because how can something be lacking in the cause of everything? Pentru că cum ar putea lipsi ceva în cauza tuturor cauzelor? Everything we experience, we can even think of, must be contained in the cause of everything. Tot ceea ce experimentăm noi, orice lucru la care ne-am putea gândi, trebuie să existe în cauza tuturor lucrurilor. And this reminds me of one example. Aceasta mă aduce aminte de un exemplu. There were some blind people and an elephant. Erau niște oameni orbi și un elefant. So these blind people, they were touching the elephant on the different parts. Și acești oameni orbi atingeau elefantul pe diferitele părți ale corpului. And then they tried to describe what the elephant is. Și au încercat în acest fel să descrie ce este un elefant. So one blind person touched the tusk of the elephant. Un orb a atins fildeșul unui elefant. And then he described the elephant according to his own subjective experience. Și el a descris elefantul conform cu experiența sa proprie subiectivă. The elephant is very hard. Elefantul este ceva foarte tare, very heavy, foarte greu. And on one side it is very pointed. Și într-o parte este foarte ascuțit. And bent, a little bit bent. Și este un pic arcuit. This is the elephant. Acesta este elefantul. According to his experience. Conform cu experiența sa. Then another blind person disagreed. No, wait a minute. Și alt orb n-a fost de acord cu el. Stai un pic. Because it touched the ears of the elephant. El atinsese urechile elefantului. I completely disagree. Elephant is not hard. It is soft like anything. Nu e adevărat că e tare. E foarte moale. It must look like a big plate. Arată ca o farfurie mare. Always moving around. Tot timpul se mișcă. So this is my conviction. This is how the elephant must look like a big round plate always moving. Aceasta este convingerea mea, în acest fel trebuie să arate elefantul ca o farfurie mare care se mișcă tot timpul. And yet the other blind person touched the legs of the elephant. Și cealaltă persoană a atins picioarele unui elefant. And again disagreed. Și din nou n-a fost de acord. Describing the elephant according to his own experience. Și a descris elefantul conform cu propria sa experiență. And then one person who could see, who was not blind, came in. Și atunci o persoană care putea să vadă a intrat. And watched the whole scene. Și a văzut întreaga scenă. How they were all disagreeing and fighting over, how the elephant is supposed to look like. Și cum ei toți nu sunt de acord și se luptă între ei despre cum ar putea să arate elefantul. And he could clearly see that they're all right in their own way. Și el a putut să vadă clar că toți aveau dreptate într-un felul lor. But he could see the entire elephant, all the different parts together. This was the difference. El putea să vadă elefantul întreg, toate părțile împreună. Aceasta era diferența. So this is like the Krishna conscious philosophy.
Aceasta este filozofia conștiinței de Krishna. It is a complete and perfect science revelation of the absolute truth. Este o știință completă, o revelație a adevărului absolut. Brahmeti, Paramatmeti, Bhagavan iti shapyate. All the three aspects exist in the absolute truth. Toate cele trei aspecte există în adevărul absolut. The impersonal aspect, Brahman, Aspectul impersonal, Brahman, that exists. acesta există. It is the impersonal effulgence of the Supreme Lord. Este efulgența impersonală a Domnului Suprem. The Jyoti, Param Jyoti. Jyoti sau Param Jyoti. It is all pervading. Este tot pătrunzătoare. Just like the sunshine in the universe, it is all pervading everywhere. Ca și strălucirea soarelui în univers este tot pătrunzătoare. And so many planetary systems, they exist in that energy emanating from the sun globe. Și tot aceasta există în această energie care emană din globul solar. So like this, all the Vaikuntha planets, the eternal spiritual planets in the spiritual sky, as well as the innumerable universes and the material planets within the universes, they all rest on the spiritual energy, effulgence, Jyoti, emanating from the Lord. Și în acest fel toate universurile spirituale și realitățile spirituale, toate lumile materiale cu toată varietatea din ele sunt așezate pe această, sau se sprijină pe această efulgență, pe această strălucire a Domnului. Speak a little more closer. Okay. Brahmeti, then Paramatmeti. Now we have the first personal aspect of the Supreme. Apoi Paramatmeti este aspectul personal al Domnului Suprem. And that's the super soul Paramatma, located in the heart of every living entity. Și acesta este suprasufletul Paramatma localizat în inima fiecare entități vii. The four-handed Vishnu form. Forma lui Vishnu cu 4 brațe. The size of you extend your fingers like this, your thumb and your index finger. You go like this. That's approximately the size of Paramatma from here to here. Dacă ne întindem degetele în acest fel, aceasta este mărimea lui Paramatma. But of course it's not a material form. Dar bineînțeles, aceasta nu este o formă materială. It is spiritual form. Este o formă spirituală. Therefore you cannot really talk about the size, material size. De aceea nu prea putem vorbi despre o mărime materială. The whole idea of that measurement is because that's approximately the size of the heart, maybe a little smaller. You know, the Paramatma is situated in the heart, and the size of the heart, then that's approximately the size of Paramatma. Paramatma este situat în inimă și aceasta este cam mărimea inimii și ca urmare aceasta este mărimea lui Paramatma. But it is spiritual. A spiritual form. Este o formă de natură spirituală. Therefore we cannot see it with our material eyes. Pe care noi nu o putem vedea cu ochii noștri materiali. Spirit we cannot see with the material senses. Spiritul nu îl putem vedea cu simțurile materiale. And that expansion of Lord Krishna, it is also all-pervading. Și această expansiune a Domnului Krishna este de asemenea tot pătrunzătoare. This Paramatma aspect even enters into each and every atom. Acest aspect Paramatma intră chiar în fiecare atom. Anu Aniyan Mahato Mahiyan. The Lord Krishna, he can make himself so small that he can enter into the atom. Domnul Krishna poate să devină atât de mic încât poate intra în atom. Anu Aniyan. Aniyan means so small, smaller than the atom. Aniyan înseamnă atât de mic, mai mic decât un atom. By the potency of the Lord, he can make himself so small that he can walk within the atom, up and down. El poate deveni atât de mic încât poate umbla prin atom în jurul lui. And Mahato Mahiya, he is the greatest and the greatest. Și el este cel mai mare dintre cei mari. He is so great that again we cannot see him. El este atât de mare încât nu-l putem vedea. The Mahavishnu. Este forma lui Mahavishnu. This Mahavishnu, he is so gigantic that just out of his breathing, so many universes come out. Mahavishnu este gigantic și din respirația sa atât de multe universuri apar. How can you see? Cum poți să-l vezi ca urmare?
And when he inhales, all the universes again, they're being annihilated. Și când el își retrage respirația, toate universurile de asemenea sunt anihilate. Ananiyan Mahadamahiyan, smallest of the smallest, greatest than the greatest. Cel mai mic dintre cei mici, cel mai mare dintre cei mari. So that expansion, he has so many different expansions, Lord Krishna. Această expansiune, Domnul Krishna are atât de multe expansiuni. There's some people who have some kind of belief in a Supreme Lord. Există atât de mulți oameni care au o anumită credință în Domnul Suprem. They think he cannot expand himself. Ei cred că el nu poate să expandeze. Because if he expands himself, then before he was perfect and complete. Dacă el expandează, înseamnă că înainte era perfect și complet. But if he expands himself, then he was not perfect and complete before. Dacă expandează, înseamnă că nu era complet și perfect înainte. But they do not understand that Lord Krishna possesses innumerable energies. Ei nu pot să înțeleagă că Domnul Krishna are nenumărate energii. Through his own energies, he can perform so many different things. Prin diferitele sale energii, el poate să îndeplinească atât de multe lucruri. He can expand himself into so many incarnations, so many expansions. El poate să expandeze atât de multe încarnări, atât de multe expansiuni. And then we begin to enter into the science of Krishna consciousness. Atunci putem să intrăm în știința conștiinței de Krishna. What are all these expansions? Ce sunt toate aceste expansiuni? And we find there are so many different categories of expansions, incarnations of Krishna. Găsim atât de multe categorii de expansiuni ale lui Krishna. How they're being called. Cum sunt numite acestea? What are their activities? Care sunt activitățile lor? Everything is described. Totul este descris. Especially in the Srimad Bhagavatam, Laghu Bhagavatamrita. În mod special în Srimad Bhagavatam, în Laghu Bhagavatamrita. It is a science. Este o știință. It is not someone's imagination. Nobody could even, in his wildest dreams, imagine such details. Deci în cele mai mari vise, cineva nu și-ar putut fi imaginat toate aceste detalii. And then we go even further. Și apoi putem să mergem mai departe. In that personal understanding of the cause of everything. În această înțelegere personală a cauzei tuturor lucrurilor. Because all these different incarnations, avatars, expansions, they emanate from something, from a cause. Pentru că toate aceste expansiuni, avatar, încarnări, ele provin dintr-o sursă. If we talk about incarnation, then there must be a source of that incarnation. Dacă există o încarnare, înseamnă că există o sursă a acelei încarnări. If we talk about expansion, it must expand from something. Dacă vorbim de o expansiune, înseamnă că expandează din ceva. And then we come to Krishna. Și în acest fel ajungem la Krishna. Krishna, he is the cause of all causes. Krishna, el este cauza tuturor cauzelor. He is the cause of all incarnations, all expansions. El este cauza tuturor încarnărilor, tuturor expansiunilor. He is the supreme proprietor of all his various energies. El este supremul proprietar al tuturor acestor diferite energii. His material energy, the entire material manifestation, that is also due to Krishna's energy. Această întreagă manifestare materială se datorează energiei lui Krishna. And that's the ultimate realization of the absolute truth. Și aceasta este realizarea finală a adevărului absolut. The last word in the absolute truth. Ultimul cuvânt în ceea ce privește adevărul absolut. When we come to Lord Krishna, then all research works, they come to an end. Când ajungem la Domnul Krishna, atunci toate cercetările ajung la capăt. No need for any further research work. Nu mai este nevoie să mai cercetăm mai departe. Work is done. Treaba e terminată. We can peacefully rest. Putem să ne odihnim în pace. No need to ask any further questions. Nu este necesar să mai punem și alte întrebări. What is the cause of Krishna? No. Care este cauza lui Krishna? Nu. That's an illegitimate, what is it called? Illegal question. Aceasta e o întrebare ilegală. What is the cause of Krishna? Care e cauza lui Krishna? Because he already is the cause of all causes. Pentru că el deja este cauza tuturor cauzelor. Then we come to Krishna, we come to Krishna consciousness. Și atunci îl înțelegem pe Krishna și înțelegem conștiința de Krishna.
Just like any other science, we can study. Așa cum orice altă știință o putem studia. Like a simple person has some understanding of our planet Earth. Așa cum o persoană simplă poate să aibă o anumită înțelegere despre planeta Pământ. Planet Earth means so many continents, different countries. Că planeta Pământ înseamnă atât de multe continente, diferite țări. Lot of earth, lot of water. Mult pământ, mult apă. And we can simple person describes the planet Earth in a particular way. Și o persoană mai simplă poate să descrie în acest fel planeta Pământ. But if you study a little further, there's so many more details. Dar dacă studiem mai mult, atunci există atât de multe detalii. Geologists, they go a little bit deeper into the subject matter. Geologii, ei merg mai profund în acest subiect. The way the mountains rise up, that is also part of geology. Felul în care munții se ridică, de asemenea face parte din geologie. The way the mountains erode. Felul în care munții sunt away from each other. Se erodează. Geologists, they also study the fossils and the earth history. Geologii de asemenea studiază fosilele și istoria Pământului. Oceanography, you have in a study of the oceans. Apoi există oceanografia, studiul oceanelor. Up to 70% of the surface of the earth is contained of water. Peste 70% din suprafața Pământului este apă. Then they go deep into the oceans. Și apoi pot să intre adânc în ocean. By the different remote control devices. Prin diferite dispozitive telecomandate. So they explore the depth of the ocean, the variety of the species within the ocean. Și apoi ei explorează adâncimea oceanului și diferitele specii care există în adâncime. And still scientists, they say, și totuși oamenii de știință vor spune that the ocean remains the last frontier. Că oceanul rămâne ultima frontieră. We just know a tiny percentage. Noi știm doar un mic procent. There's so much more to be explored. Este atât de mult care trebuie explorat. Then we have climatology. Apoi avem cei care se ocupă cu clima. Meteorology. Meteorologi. The whole environmental science. Toate științele despre mediu. So you can go deeper and deeper and deeper into studying the variety of this planet Earth. Putem să mergem tot mai adânc și mai adânc în a studia varietatea planetei Pământ. Same with Krishna consciousness. Similar este și cu conștiința de Krishna. In the beginning, there's a very simple concept. La început există concepte foarte simple. Krishna is great and we are small, that's all. Krishna e mare și noi suntem mici, aceasta e tot. I remember when what is the English word? In German, a confirmation. You go to church and then you get a name and they put little water. Baptized. Huh? Baptized. Baptized. No, I was not baptized. But I also got some water. I got a little mantra. They gave me a little mantra. Există. Yeah, there is communion. Communion. Not baptized. A little bit baptized, a little heavy. Communion, yeah. Communion. Există acest termen în creștinism de comuniune. I was wearing a suit. Am fost și eu la biserică ca și copil, aveam o haină. My trousers were 3/4 long. Și pantalon 3 sferturi. Then I had white socks. Și ciorapi albi. And we had to put a flower here, some nice flower. La buzunarul de la piept aveam o floare frumoasă. And then I received the communion. Și am primit această comuniune. And they gave me one mantra. Și mi-au dat o mantra. God is great, you are small. See, it rhymes in German language. In English it doesn't rhyme. În limba germană are rimă, în engleză nu rimează. But the translation is, traducerea este, God is great, Dumnezeu este mare, you are small, tu ești mic, let it all the time be like this.
să fie tot timpul așa. A very nice mantra. O mantra foarte frumoasă. And it's true. Și e adevărat. Krishna is great, Krishna este mare, we are small, noi suntem mici and it's always like that. și în tot timpul, totdeauna e așa. So that's the basic beginning, very basic understanding. Aceasta este înțelegerea de bază. But then you can go so much deeper into the subject matter. Apoi putem să pătrundem mai adânc și mai adânc în acest subiect. When we study the Bhagavad Gita very carefully, Să studiem Bhagavad Gita foarte atent, we begin to get deeper into the subject matter. putem să intrăm atunci mai adânc în acest subiect. Then Srimad Bhagavatam, we go even deeper. Apoi Srimad Bhagavatam mergem mai adânc. Chaitanya Charitamrita, we go even deeper. Chaitanya Charitamrita e și mai adânc. Deeper and deeper and deeper and deeper. Tot mai adânc, tot mai adânc. To the point Până în punctul that the devotee begins to realize Krishna. în care devotatul începe să-L realizeze pe Krishna. He does not remain any longer a subject matter of study. Atunci nu mai este o problemă de studiu. He begins to realize Krishna. Atunci el începe să realizeze. His eternal Krishna consciousness begins to awaken. Conștiința sa de Krishna eternă începe să se trezească. Because it is not something foreign to the living entity, Pentru că nu este ceva străin entității vii. something from outside, external. We have to study, we have to absorb and memorize. Ceva din exterior, extern nouă, pe care trebuie să-l studiem, să-l memorăm. It is already inside. Este deja înăuntru. So all what we do is we simply study in a sense of confirmation. Tot ceea ce facem noi este că studiem în acest sens al unei confirmări. And this is what many people experience. Aceasta este ceea ce multă persoană experimentează. When they hear the philosophy of Krishna consciousness, when they read these books, Când persoanele aud despre conștiința de Krishna, citesc aceste cărți, it is for them a sort of confirmation. Exactly. This is what I felt all the time. este pentru ei un fel de confirmare. Ei se gândesc, asta am simțit tot timpul. And of course many things also we did not know. Și de asemenea și lucruri pe care nu le-am știut, We have forgotten. pe care le-am uitat. One time when Srila Prabhupada came to America for the first time, Când Srila Prabhupada a venit în Statele Unite pentru prima oară, one journalist, he asked Srila Prabhupada, what did you bring from India? What is your mission? un ziarist l-a întrebat pe Srila Prabhupada, ce ai adus tu din India, care este misiunea ta? And Srila Prabhupada, in a simple way, he replied Și Srila Prabhupada, într-un mod simplu, a răspuns that I came to remind you of something which you have forgotten. că eu am venit să vă aduc aminte de ceva ce voi ați uitat. And the journalist, what did I forget? Și ziaristul s-a întrebat, ce am uitat eu? The Prabhupada replied, Krishna. Și Prabhupada a răspuns, pe Krishna. We have all forgotten Krishna. Voi toți l-ați uitat pe Krishna. Our eternal relationship with Krishna. Relația voastră eternă cu Krishna. How beautiful Krishna is. Cât de minunat este Krishna. Transcendently beautiful. Transcendental frumos. How powerful Krishna is. Cât de puternic este Krishna. All the 6 opulences exist in Lord Krishna in full. Toate cele 6 opulențe există în Domnul Krishna pe deplin. Just like in this material world, În această lume materială, some people are very beautiful unele persoane sunt foarte frumoase and one feels attracted, și unele persoane se simt atrase. unless you are envious. Doar dacă nu ești invidios, You will always find some fault. atunci totdeauna vei găsi un defect. And someone might be, anyway, we can, what are these 6 opulences? What is that shlok? Who remembers the verse? Cine își aduce aminte versul, acel vers cu cele 6 opulențe? Bhagyavan. What was that shlok? Care este acel vers? I forgot now. I quoted so many times. Am citat-o de multe ori. Bhagavan iti shabda. What is that? Aishvayasya samagrasya vyayasa yashasha shriya. That verse.
Aishvayasya samagasya vyayasa yashasha shriya. That Aishvaya, opulence. Opulența. All opulences are being possessed by Krishna. Toate opulențele le posede Krishna. Just like in this world, some people are opulent. They possess wealth, riches. Așa cum în această lume există oameni care sunt opulenți, care au bogăție. Such a person become attractive. O asemenea Becomes persoană attractive. poate să devină atrăgător. Aishvayasya samaga. Virya means strength. Virya înseamnă putere. This is why people go, they want to see these action movies. Somebody very strong, they like it, they feel attracted. Oamenii vor să vadă filme de acțiune în care cineva e foarte puternic, sunt atrași. Aishvayasya samagasya viryasya yasha means fame. Yasha apoi înseamnă faimă. What else we have? Aishvayasya samagasya yasha shriya. No, Stri means beauty. Shriya. We have the verse. Aishvayasya samargasya vyasa yashasha shriya. No, Shriya. That is beauty, yes. Shri comes from Shri. Shriya means beauty. Shriya înseamnă frumusețe. Now, Krishna's beauty we cannot even imagine. Frumusețea lui Krishna nici măcar nu putem să ne imaginăm. Like in this world, someone is beautiful, everybody wants to associate with that person. Take a picture together with. Cineva este frumos, toată lumea vrea să se asocieze cu el, să facă o poză cu el. Isn't that? Nu așa? Fame and beauty. Faimă și frumusețe. They always want to make a selfie with that celebrity. Vor să-și facă un selfie cu acea celebritate. Shriya Aishvayasya samagasya viryasya yashasha shriya. And then, what was it? Aishvayasya samagasya viryasya yashasha shriya. No, that's another one. Aishvayasya samagasya vyasya yashasha shriya. Aishvayasya samagasya vyasya yashasha shriya. Then we come to jnana and vairagya. Yes, these are the remaining. Jnana vairagya shaiva sanambhaga itingana. That's the verse. Thank you, Krishna. Acesta este versul. Paramatma exists. Îți mulțumesc, Krishna. Vedeți, Paramatma există. Yes. So these are the remaining two opulences. Celelalte două opulențe care au mai rămas sunt Jnana și Vairagya. There's knowledge and renunciation. Cunoașterea și renunțarea. So again, if someone is very knowledgeable, it is an attractive feature. Dacă cineva este foarte plin de cunoaștere, aceasta este o trăsătură foarte atrăgătoare. Yeah. And renunciation, detachment. Și renunțarea, detașarea. Although you possess all these qualities, deși o persoană poate să aibă toate aceste calități, still you are renounced, you're detached. Tot în continuare ea este renunțată, detașată. So all these six opulences, Bhagavan means, the definition of Bhagavan is that someone who possesses these six opulences in full. Definiția lui Bhagavan este cel care posedă toate aceste 6 opulențe pe deplin. In full means there's no other person more beautiful, more renounced, more knowledgeable. Pe deplin înseamnă că nu există nimeni care să aibă mai multă cunoaștere, mai multă frumusețe. That is Krishna. Și acesta este Krishna. Then one comes to that realization. O persoană trebuie să ajungă la această realizare. So now we have forgotten that Krishna. Acum noi l-am uitat pe acel Krishna. Krishna's beauty, we have forgotten. Frumusețea lui Krishna am uitat-o. Now we are attracted to so much less beauty. Noi suntem atrași de mai puțină frumusețe. There's in Vrindavan, Raman Reddy, that area, the Cupid. În Vrindavan, în zona Raman Reddy, the god of love, Cupid Amor.
semizeul sau zeul iubirii, Cupid, he saw Krishna el l-a văzut pe Krishna and how he was dancing with the gopis. și cum el dansa cu păstorițele Gopi, And Cupid, what is the Sanskrit word? Sanskrit name? Madan, Mohan. Mohan. Mohana. So he thought that's a perfect situation. He wanted to fashion his arrows and shoot them at Krishna. Și el s-a gândit că aceasta este o situație perfectă și el acum îl va săgeta pe Krishna. Cupid's arrow has five heads consisting of 5 flowers, different flowers. Săgeata lui Cupid are 5 capete care constă din 5 flori. So he just fashioned his arrow Și el și-a scos săgeata and looked at Krishna, he wanted to shoot it. și s-a uitat la Krishna, a vrut să-l săgeteze. But when he looked at Krishna, Dar când el s-a uitat la Krishna, he was so overwhelmed by Krishna's transcendental beauty a fost atât de copleșit de frumusețea transcendentală a lui that Krishna, he lost his consciousness and fell over. încât și-a pierdut conștiința și a căzut. All his arrows scattered all over the ground. Și săgețile lui s-au împrăștiat pe pământ. That is Krishna's beauty. Aceasta este frumusețea lui Krishna. Everybody in this world is attracted to Cupid, Toți din această lume sunt atrași de Cupid, but he is attracted to Krishna. dar el este atras de Krishna. So we cannot even. And Krishna is attracted to Srimati Radharani. Iar Krishna este atras de Srimati Radharani. This is why his name is Madan Mohan. No, her name Madan Mohan Mohini. Iar de aceea numele ei este Madan Mohan Mohini. So that's the science of Krishna consciousness. It is not some sentiment. Aceasta este știința conștiinței de Krishna, nu un sentiment. Of sentiment is also there, Sentimentul de asemenea există, but it is also philosophy. dar de asemenea există o filozofie It profundă. it is scientific. Este ceva foarte științific. And Srila Prabhupada many times he emphasized the point that this is not just another religion. Și la Prabhupada de multe ori a pus accent pe acest aspect, că aceasta nu este doar o altă religie. Sometimes people are worried, why you bring another religion? We already have our religion. Uneori oamenii sunt îngrijorați de ce aduceți acum o religie aici, noi deja avem o religie. No, this is not another religion. Nu, aceasta nu este o altă religie. It is a science, a spiritual science. Aceasta este o știință spirituală. Hare Krishna. Thank you. Hare Krishna. Any questions? Dacă există întrebări. Someone has. Yes. Always welcome. Este întotdeauna binevenit. What is the meaning of a grasshopper? I'm asking you this since in our last discussion you tell me hip hop, grass hop, Microsoft grass hop. No. Întrebarea este că care este semnificația unui greiere? Că la ultima discuție ați folosit această ca o rimă cu greierele și m-am gândit că se referă la mine. No, I didn't understand what you mean by hip hop. I thought you meant a grasshopper. Nu am înțeles ce semnificație au cuvintele hip hop și am înțeles că e vorba de un greiere. I didn't understand. I didn't know what you mean by hip hop. Hip hop, I thought you meant a grasshopper. Când ai spus hip hop, m-am gândit că te-ai referit la un greiere care tot sare. Music style. I don't know. Este un stil muzical acest hip hop. I didn't know what hip hop is. Nu știam ce e hip hop. So I was. Do you mean grasshopper? I didn't know. Și de aceea am întrebat, te referi la un greiere? So it's a music style. Deci este un stil de muzică. How does it sound? Cum sună? It's wavy. Waving. As a Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare. it's more or less aggressive, offensive. But usually people come there and tell their frustration, and there's a lot of people who are related with sociopathy, with people living on the street that are representatives of that. But most of them are just characters that are acting on the stage as a profession. Yeah. I mean that shows to me that they want to take shelter in some
some repeating rhythm. Aceasta îmi spune că ei vor să ia adăpost într-un ritm care se repetă. And I want to get away from that, from that normal lifestyle. Doresc să scape de modul de viață normal. They want to take shelter in something, Vor să ia adăpost în ceva, in a rhythm. într-un ritm. As we find in the Mahamantra, Găsim și în Mahamantra in that aceasta. rhythm, Hare Krishna, Hare Acest Krishna, Krishna Krishna, Hare. It's so amazing, how the Mahamantras, you don't know where it begins, where it ends, because, if you chant the Mahamantra, you might think Hare Krishna, that's the beginning, but if you chant over and over, where's the beginning? Hare Krishna, again, Hare where's the beginning? It's an eternal rhythm. Mahamantra este un cântec uimitor, cumva nici nu știe unde începe și unde se termină. Dacă o cânți continuu, e ca un ritm etern, nu are un început, nu are un sfârșit. These gopis in Vrindavan, they sang this Mahamantra in 16,108 different ragas, different melodies. Păstorițele din Vrindavan cântă această mantra în 16.108 diferite raga sau diferite melodii. Whenever they feel a separation from Krishna, De fiecare dată când simt separare de Krishna, then they chant this Mahamantra. ele cântă această Mahamantra. So I can see that tendency that people want to take shelter in something, that the mind, to focus the mind on something, then feel relieved, from all the material stress and so many things we experience in material life. They want to get away from it and take shelter on something, focus the mind on something, to feel relieved. Am văzut această tendință a oamenilor de a lua adăpost în ceva, într-o repetiție sau ceva care să poată să scape de stresul și să obțină o ușurare din activitățile lor materiale. This could be an interesting subject matter to study. Acesta ar putea fi un subiect interesant de studiu. I mean, as a devotee. Ca și un devotat. Because sound, we can talk for hours about the meaning of sound, transcendental sound, material sound. We can talk for hours about it. Pentru că putem vorbi ore întregi despre semnificația sunetului, a sunetului spiritual. But rhythm, that's another topic to be explored in Krishna consciousness. Rhythm. Dar ritmul este un alt subiect care poate fi explorat în conștiința de Krishna. That's quite interesting. Este interesant. Because when Krishna is being glorified in the spiritual world, pentru că atunci când Krishna este glorificat în lumea spirituală, they sing different ragas, different tunes, different melodies, glorifying Krishna. Devotații cântă diferite melodii glorificându-l pe Krishna. But it is always accompanied by rhythm. Dar întotdeauna este acompaniat de ritm. And Krishna enjoys it. Și Krishna se bucură de aceasta. Sometimes he himself is dancing according to the rhythm. Uneori el însuși dansează conform cu ritmul. So now the perverted reflection we find here in this material world. Reflexia pervertită a acestora o găsim aici în această lume. So many different types of rhythms are there. Există atât de multe tipuri de ritm. It's interesting to study a little deeper the significance, meaning of a rhythm. De a studia puțin mai adânc semnificația ritmului. Interesting, yeah. Interesant. But my point is that the tendency is there. Take shelter. Dar ideea care o spun este că tendința există de a lua adăpost. Take the mind and bring it to another environment, atmosphere, that the mind feels sheltered, feels peaceful. De a lua mintea și o focaliza asupra unui alt mediu în care ea se simte împăcată și în care are un adăpost. Although it's aggressive, but the mind can take shelter in it. Deși este agresiv acest ritm sau eu știu, dar mintea poate lua adăpost în el. Just get away from all the stress. Hai să scăpăm de tot acest stres. Take shelter. So we can keep. We don't have to change anything. Noi nu trebuie să schimbăm nimic. Just add the Mahamantra. Pur și simplu să adăugăm Mahamantra. That's all we have to do. Asta este tot ceea ce trebuie să facem. Keep the hip hop rhythm. Putem să păstrăm ritmul de hip hop. And just add the Mahamantra. Și să adăugăm Mahamantra. That's all. Asta e tot. That's the perfection then. Aceasta e perfecțiunea.
Srila Prabhupada many times he mentioned that you don't have to change anything. Și la Prabhupada deseori a menționat aceasta, că nu trebuie să schimbați nimic. Just add Krishna consciousness. Pur și simplu adăugați conștiința de Krishna. That's all. Asta e tot. Any other thoughts, questions? May I please ask, Your Holiness said at some point that Krishna consciousness also involves feeling. So my question would be, how can we engage our own emotions into Krishna consciousness? Întrebarea Ramabhadra Prabhu este cum putem angaja propriile noastre emoții în conștiința de Krishna. The sentimental means you overstress your feelings, your emotions. You give too much stress to it. Cuvântul sentimental înseamnă că o persoană pune prea mult accent pe sentimentele sale, pe emoțiile sale. Then such a person is sentimental. O asemenea persoană o denumim, spunem că e sentimentală. Oversensitive, giving too much importance to one's feelings. Prea sensibil, dă prea multă importanță propriilor sentimente. Because sometimes we have to be practical also. Uneori trebuie să fim și practici. Like someone has to cook for Krishna. O persoană, de exemplu, trebuie să gătească pentru Otherwise Krishna. devotees have nothing to eat. Altfel, devotații n-au nimic de mâncare. Our guests, they will have nothing to eat. Musafirii noștri nu avem ce să le oferim. So sentimental means, I don't feel like cooking. Și sentimental spune că cineva se poate gândi, nu prea simt că aș trebui să gătesc. Sorry, we have to do this, we have to do it. Datorie, trebuie să o facem. But I don't feel like cooking. Dar nu prea simt așa că aș trebui. I feel like just letting my mind go, float. Simt că ar trebui să-mi las mintea să plutească. Without any obstruction. Fără niciun fel de obstrucționare. That's how I feel. Then you become sentimental. You give too much importance to your feelings. Atunci spunem că o persoană devine sentimentală, dă prea multă importanță sentimentelor sale. But we cannot stop our senti means senses and mental mind. We cannot stop the activities of our mind and senses. That is not possible. Dar noi nu putem să oprim activitatea minții și a simțurilor noastre. Nu e posibil. We just engage them in Krishna service. Noi pur și simplu angajăm pe acestea în serviciul lui Krishna. That's the process. Acesta este procesul. So your point was emotions. Emotions. What do we do with these emotions? Întrebarea era despre emoții. Ce facem cu aceste emoții? We purify them. Le purificăm. We don't stop them. Nu le oprim. We purify. Le purificăm. Whole process of Krishna consciousness is purification. Întregul proces al conștiinței de Krishna este de purificare. Not rejecting. Nu de a respinge. That's what the impersonalists, the Mayavadis, do. Aceasta fac impersonaliștii Mayavadi. They reject. Ei resping. They want to stop the activities of the mind. Ei doresc să oprească activitățile minții. By imagining that the mind doesn't exist. Imaginându-și că mintea nu există. Like in a Buddhist school, În școala budistă, de exemplu, the teacher, he's asking the student, învățătorul îl întreabă pe student. Imagine the clapping, sound of clapping. What was it with one hand? One hand clapping sound. Yeah. Învățătorul îi spune studentului, imaginează sunetul bătăii dintr-o palmă. And the student is thinking and thinking, thinking. Și studentul se gândește. And the teacher is slapping him with one hand. Și învățătorul îi trage o palmă. You are still thinking. Încă te gândești. Oh, sorry. They want to stop. Ei vor să oprească. They want to stop the activities of the mind. Ei doresc să oprească activitățile minții. That's artificial. It cannot be done. Aceasta este artificial, nu poate fi făcut. The mind has to think. Mintea trebuie să gândească. Even if they claim that we think of the void. Chiar dacă ei spun, noi ne gândim la nimic, la un vid. Then there must be something. Înseamnă că este ceva. How can you think of the void? Void means nothing. Cum poți să te gândești la nimic? But you claim you meditate on the void. Dacă tu spui că meditezi la nimic.
There must be something to meditate on. Înseamnă că e ceva totuși la care It's a meditezi. contradiction. You cannot meditate on a void. Este o contradicție, nu poți să meditezi asupra nimicului. Meditation means you meditate on something, Meditație înseamnă că meditezi asupra ceva. but void means there's nothing. Dar vid înseamnă, sau nimic înseamnă că nu e nimic. So it's artificial. It doesn't work. E artificial, nu funcționează. So we keep our emotions. Noi ne păstrăm emoțiile. Mahabharata, full of emotions. Mahabharata e plină de emoții. Ramayana, full of emotions. Ramayana e plină de emoții. Sometimes not even recommended so much for sannyasis. Uneori chiar nici nu e așa recomandat pentru saniasi. They can read a little bit, Ei pot să citească but there's puțin, so many emotions. dar sunt atât de multe emoții. The little. So, because it is so much related to family life. Pentru că este legat de viața de familie. Yeah. So many emotions. Atât de multe emoții. But what's the difference? Dar care e It is diferența? all connected with Krishna. Toate aceste emoții sunt legate de Krishna. That's the difference. Aceasta e diferența. And that's the purification of emotions. Și aceasta înseamnă purificarea emoțiilor. You connect them with Krishna. Legi de Krishna. Then they all become purified. Atunci ele toate devin purificate. So that's our process, is a process of purification, not rejection. Procesul nostru este ca urmare un proces de purificare, nu de respingere. Like sometimes the young students, brahmacharis, Uneori studenții tineri, brahmachari, then they develop emotions. ei dezvoltă emoție And then there's the battle in the mind, shall I marry, shall I not marry? și atunci apare bătălie în mintea lor, mă căsătoresc, nu mă It's like căsătoresc. Firework of emotions. E ca un foc de artificii emoțional. So what's the process? Ca urmare, care e procesul? Then marry Căsătorește-te and get purified. și purifică-te. Marriage is very purifying. Căsătoria e foarte purificatoare. Very purifying. Căsătoria este foarte purificatoare. So rather sitting and speculating, Decât să stai și să speculezi, get purified. purifică-te. Any other thoughts? Dacă mai sunt și alte idei. Raja Sundari, Madaji și după aia Bhaktayon. I want to ask, I have a colleague who came up with You have what? You have what? Colleague. Colleague at work. with the idea that he mathematically proved that God is not all powerful because he cannot destroy himself. What is the best response to this idea? Yeah. Un coleg de-al lui Madaji a venit cu ideea că poate să demonstreze matematic că Dumnezeu nu este atotputernic pentru că nu se poate autodistruge. Can God create a stone he cannot lift? Poate Dumnezeu să facă o piatră pe care să nu o poate ridica? They ask these questions. Ei pun acest tip de întrebări. Our answer is yes, he can create a stone he cannot lift Și răspunsul nostru este da, el poate crea o piatră pe care nu o poate ridica. because he's all powerful. Pentru că el este atotputernic. But then next moment he can lift Dar în următoarea clipă o poate și ridica. whatever he wants. Orice vrea el. These are the typical philosophical contradictory questions. Acestea sunt întrebări filozofice tipice contradictorii. And that's not a process to understand God. Acesta nu este procesul pentru a-L înțelege pe Dumnezeu. You just get confused. Pur și simplu vei deveni confuzionat. The first question is, why should he destroy himself? În primul rând, de ce Dumnezeu ar vrea să se distrugă? God is not stupid. Dumnezeu nu e prost. That's what we do. Asta facem noi. We become frustrated and we want to destroy ourselves, commit suicide. Noi devenim frustrați și atunci vrem să ne distrugem, să ne comitem sinucidere. Destroy. But then again, you might argue that everything must be existing. Where does this tendency, wanting to destroy yourself, where does it come from? Everything comes from God. Dar poți argumenta apoi că tot ceea ce există, totul provine de la Dumnezeu, chiar și această tendință de a te autodistruge. So it must be there in the rasas.
Ca urmare, trebuie să existe acolo în diferitele rasa sau relații, in the spiritual emotions, în emoțiile spirituale. that Krishna sometimes feels destroyed. Uneori Krishna poate se simte și el distrus. Because Srimati Radharani is rejecting Krishna. Și Mati Radharani le respinge. And there's so many beautiful leelas, pastimes of Krishna. Există atât de multe petreceri minunate ale lui Krishna. That Srimati Radharani was waiting for Krishna. Și Mati Radharani îl aștepta pe Krishna, But he was late. dar el întârzia. Some rumors starting. Au început să apară anumite zvonuri. And then Srimati Radharani, she told her servants, I don't want to see Krishna. Și atunci ea a spus servitoarele ei, nu mai vreau să-l văd pe Krishna. So then Krishna came. Și atunci a apărut Krishna. I want to see Srimati Radharani. Vreau I să have an văd pe appointment. Srimati Radharani, am o întâlnire cu ea. And they said no. Și servitoarele lui Radharani au spus nu. Imagine Krishna, the all-powerful personality of Godhead. Imaginați-vă Krishna, atotputernică personalitatea divinității. He's the supreme controller. El este supremul controlor. And they tell him, no, you cannot. Și el îi spun nu, nu poți. Go away. Pleacă de aici. So Krishna also feels sometimes destroyed, desperate. Și uneori Krishna se simte distrus. He was rolling on the ground, shedding tears. S-a trântit la pământ, îi curgeau Why, what lacrimi. shall I do? What shall I do? Ce să mă fac? Ce să mă fac? And then this whole pastime developed, you heard about it. Și apoi se dezvoltă toată această petrecere, ați auzit de ea. They told Lord Krishna, now you have to perform austerities. Atunci au spus lui Krishna, acum trebuie să îndeplinești austerități. You have to give up your beautiful three bent tribanga, this three bent form. You have to give it up. Trebuie să renunți la forma aceasta ta When Krishna is playing on minunată. his flute, Când he's Krishna bent cântă and- la flaut, el are 3 îndoituri. your blue blackish hue, you have to give up. Trebuie să renunți la strălucirea ta frumoasă. Your beautiful curly hair, you have to give up. Trebuie să renunți la părul tău frumos, You have to shave your head. negru. Trebuie să-ți Then you razi pe cap. So then Krishna, he assumed the form of Chaitanya Mahaprabhu. Și atunci Krishna a luat forma Domnului Chaitanya Mahaprabhu. And as a beggar, you have to go to Srimati Radharani's home Și ca un cerșetor trebuie să te duci la casa lui Srimati Radharani and sing a specific song. și să cânți acest cântec. So Krishna also felt destroyed. Și Krishna s-a simțit distrus. Everything is there in Krishna's pastimes. Totul există în petrecerile lui Krishna. All the different feelings, emotions, everything is there. Toate diferitele sentimente, emoții, totul există acolo. But in its original spiritual, pure form. Dar într-o formă originală, pură, de natură spirituală. Now that we find in the conditioned souls, conditioned living entities. Noi găsim acest lucru la entitățile, la sufletele condiționate. They have these thoughts of destruction. Ele au aceste gânduri de a se autodistruge. But Lord Krishna is creating. Dar Domnul Krishna, El creează. And the perverted reflection of that, it is destruction. Și reflexia pervertită a acestei creații este distrugerea. There's a duality in this world. Există dualitate în această lume. Whatever is being created, it must be destroyed. Tot ceea ce este creat trebuie să fie distrus. That we don't, in the spiritual world, everything is eternally expanding. În lumea spirituală totul expandează într-un mod etern. It's no destruction, Nu există distrugere. no reduction. Nu există reducere. Everything is eternally expanding. Totul crește într-o expansiune Why? continuă. De ce? Because it's full of joy, Pentru că este plin de fericire, full of bliss. plin de beatitudine. If something is blissful, that's the nature of bliss. It is expanding. Aceasta este natura fericirii de a crește întotdeauna. Like when you soon we will eat some prasadam, În curând vom servi prasadam you feel some bliss. și atunci simțim o anumită That is fericire. expanding. Crește. You want to eat more. Vrei să mănânci mai mult. You expand.
God is all powerful. Can he destroy himself? Dumnezeu este atotputernic, se poate el autodistruge. See, they think it's such a clever question. Ei cred că aceasta este o întrebare foarte înțeleaptă. Now I tricked God. Și eu acum l-am înșelat pe Dumnezeu. And Krishna reciprocates. Și Krishna răspunde. You want see me being destroyed? Vrei să mă vezi pe mine să fiu distrus? Then Krishna reciprocates. Și atunci Krishna răspunde. Then I also want to see you being destroyed. Și atunci vreau și eu să te văd pe tine distrus. Then we experience death. Și atunci oamenii experimentează moartea. Krishna reciprocates. Krishna le răspunde. You want to forget me? Vrei să mă uiți pe mine? Then I will forget you. Atunci și eu te uit pe tine. Because Krishna never forgets. Bineînțeles, Krishna nu ne uită niciodată. But he creates that illusion Dar creează această iluzie. that the living entity feels separate. Și entitatea vie se simte separată. He feels that he is living a separate existence. Ea simte că trăiește într-o existență separată. God doesn't exist. Krishna doesn't exist. Dumnezeu nu există, Krishna nu există. This point of reciprocation is very interesting. Krishna is simply reciprocating. This is all he is doing. Krishna pur și simplu răspunde, asta e tot ce face. He just reciprocates. Pur și simplu răspunde. You want to forget me? Vrei să mă uiți? He reciprocates. El răspunde. Creates that facility. Creează această facilitate. You can forget me life after life after life. Poți să uiți de mine viață după viață după viață. And someone who wants to remember Krishna, Și cineva care vrea să-și aducă aminte de Krishna. again he reciprocates. Și Krishna din nou îi răspunde. And then so much that even if we want to forget Krishna, we cannot. Și în asemenea fel ne răspunde încât chiar dacă vrem după aia să-L uităm, nu mai putem. All Krishna is doing is reciprocation. Tot ceea ce face Krishna este pe acest principiu al răspunsului, a reciprocității. Okay. Thank you for your... There's one more question. Încă o întrebare. Divinitatea nefiind impersonală, cum ne recomandă sau cum consideră dânsul că poate să fie relevată imaginea persoanei absolute a lui Krishna? Cum poate fi relevată? Cum se poate arăta? Deci că nu ne putem imagina, ci Am înțeles. You said that God is a person, so his question is how he would recommend us, what would you recommend us to do so that we can understand, we can see the personal form, because we cannot imagine it, it has to be revealed to us. Yeah. So what would you recommend that we do so that it will be revealed to us? That's the process of chanting Lord Krishna's names. Aceasta este procesul de a cânta numele Domnului Krishna. Because his name is non-different from him. Pentru că numele său nu este diferit de el. That we don't have experience in this world. Nu avem experiențe de genul acesta în această lume. The name of an object and the object is always different. Numele unui obiect și obiectul sunt totdeauna diferite. Not in the spiritual world. Nu și în lumea spirituală. There's no difference between the name and the object of the name. There's no difference. În lumea spirituală nu există o diferență între nume și obiectul. So Lord Krishna's names are non-different from him. Numele Domnului Krishna nu sunt diferite de el. Just by repeatedly chanting this Maha Mantra, Pur și simplu cântând în mod repetat această Maha Mantra, according to the purification of our consciousness, conform cu purificarea conștiinței noastre, Krishna will reveal himself in the Maha Mantra because not non-different from him. Krishna se va revela în Maha Mantra ca fiind non-diferită de el. But now our consciousness is too much covered over Dar acum conștiința noastră este prea acoperită by the material energy. de energia materială. So the effect of chanting this Maha Mantra is that this covering is being removed. Efectul acestei Maha Mantra este că această acoperire este îndepărtată. Like a sleeping person. Ca o persoană care doarme. A person is sleeping, O persoană care e adormită. thinking that he is a king, Și el crede că e rege. flying through the sky. Zburând prin cer. Then you have to, or even better example, someone has a nightmare. Sau un exemplu chiar mai bun, cineva are un coșmar. You know,
He sees a tiger being attacked by a tiger. He's screaming, sweating. El visează că este atacat de un tigru și strigă, țipă, So much suffering in the dream. plin de transpirație, plin de suferință. And you want to wake him up. Și vrei să-l trezești. Hey, wake up. Ei, trezește-te. It takes a little while. Durează un pic, But then the eyes are opening. dar atunci ochii lui se deschid. Oh, it was just a dream. Oh, Just a nightmare. a fost doar un coșmar, un vis. I feel so relieved. Simt așa o ușurare. This is the effect of Mahamantra. Acesta este efectul cântării Mahamantrei. But because the nightmare of this material existence is so deep, Dar pentru că coșmarul existenței materiale este atât de adânc, we are experiencing material existence for such a long, long time. am experimentat existența materială atât de mult timp, It will take time to wake up. va dura să ne trezim, But it will happen. dar se va întâmpla. Just by chanting the Mahamantra. Pur și simplu cântând Mahamantra, Day after day, week after week, year after year. zi după zi, săptămână după săptămână, an după an. At one point the consciousness will reawaken. Într-o zi conștiința se va trezi Then Krishna is being revealed. și atunci Krishna se va revela. But it is not a technical process. Dar nu este un proces tehnic, It simply depends on Lord Krishna's own sweet will. depinde de voința Domnului Krishna. Even if he doesn't reveal himself, Chiar dacă nu se arată, it doesn't matter. nu contează. He is the supreme Svarat, supreme independent. He can do whatever he wishes. El este supremul independent, poate să facă exact ceea ce dorește. We cannot force him Noi nu-l putem forța to reveal himself. să se arate. Just like you cannot force the sun to rise in the sky right now. Așa cum nu poți să forțezi soarele să apară pe cer acum. You can pray as much as you like. Poți să te rogi cât vrei. Oh, please, sun, please rise now. Te rog, soare, ridică-te acum. I'm waiting for already 5 minutes I'm waiting. De 5 minute deja aștept. No, you have to patiently wait. Trebuie să aștepți cu răbdare. And at one point, yeah, then you see the sun in the morning. Oh, Și atunci, Krishna, la un moment dat, big vezi soarele fiery dimineața. globe. Oh, now I see. Și uite așa acest glob strălucitor mare. Uite. But at night you just speculate. How would it look like? Dar noaptea pur și simplu poți să speculezi cum va arăta, cum... Of course, we have experience. Bineînțeles că noi avem You experiență. just have to stretch the time. Pur și simplu trebuie să întindem timpul. We have forgotten how Krishna looks like. Noi am uitat cum arată Krishna. That we have the patience must be there. Dar răbdarea trebuie să fie prezentă. Great enthusiasm. Un mare entuziasm, Yes, Krishna consciousness, Hari Bol, very enthusiastic. foarte entuziaști să fim, Chant Hare Krishna enthusiastically. să cântăm Hare Krishna cu entuziasm, Hear about Krishna să auzim despre Krishna with great attention. cu mare atenție. But patience also must be there. Dar răbdarea trebuie să fie prezentă. Because we sometimes misunderstand that patience means to lose enthusiasm. Noi uneori credem că răbdarea înseamnă să pierdem entuziasmul. Patience means laziness. Răbdarea înseamnă lene. No. Nu. We have to maintain our enthusiasm, Trebuie să ne menținem entuziasmul, but be patient at the same time. dar să fim răbdători în același timp. This combination is difficult, Această combinație e dificilă, but we have to develop it. dar trebuie să o dezvoltăm. And patience means whatever Krishna wants to reveal himself, it is up to him. Răbdarea înseamnă că atunci când Krishna vrea să se arate, totul depinde de el. My duty is to serve Krishna, surrender to Krishna. This is my duty. This is my constitutional position. Datoria mea este de a mă preda lui Krishna, aceasta este poziția mea constituțională. The rest is up to Krishna. Restul depinde de Krishna. I cannot force him. Nu pot să-l forțez. This is patience. Aceasta înseamnă răbdarea. Patiently waiting. Așteptând cu răbdare. Sometimes we give the example of a pregnant woman. Uneori este dat exemplu unei femei însărcinate. She also has to be patient. Ea de asemenea trebuie să fie You cannot think after 1 week, and you have to speak more. After 1 week, she cannot think, I want to have a child right now. After 3 weeks, what is this? 9 months? This is too long. Right now, after 3 weeks, I want to have a child. Ea poate să spună că acum, imediat, după
3 săptămâni trebuie să am un copil, ce asta, 9 luni, nu vreau să aștept. No. Has to be patiently waiting. Nu trebuie să Day aștepte after cu day, răbdare. week after week, waiting. Zi după zi, săptămână după săptămână să aștepte. And then the day will come. Și atunci va veni ziua. This is like Krishna consciousness. Aceasta este ca și conștiința de Krishna. When Krishna will take birth, we have to wait, patiently wait. Când va apare Krishna, trebuie să așteptăm, să avem răbdare. But at the same time, we can also see Krishna. Dar în același timp, noi îl putem vedea pe Krishna. He is not limited to his transcendental form. El nu este limitat la forma sa He can transcendentală. reveal himself in so many different ways. El se poate revela în atât de multe alte feluri. In many different ways. În multe diferite Even in feluri. prasadam. Chiar și în prasadam. Also not different from Krishna. Nu este diferit de Krishna. Mahamantra, Krishna is right there. Mahamantra, Krishna este prezent The acolo. Archa Vigraha, the deity form of Krishna is right there. Forma lui Krishna ca și Archa Vigraha, ca și Hearing deitatea. about Krishna is not different from Krishna. A asculta despre Krishna nu este diferit de Krishna. He reveals himself in so many different ways El se revelează în atât de multe feluri. already. Deja. But we are asking, where's Krishna? Și noi punem întrebări, unde e Krishna? Like one fish and another fish, they meet in the water. Așa cum doi pești se întâlnesc în apă And one fish is asking the other one, did you see the water? și un pește îl întreabă pe celălalt, ai văzut apa? He's swimming right in the water. Înnoți prin ea. So we are existing in Krishna's own energy. Noi existăm în energia lui Krishna Where's Krishna? și ne tot întrebăm unde e Krishna. Everything is, whatever you see is Krishna. Tot ceea ce vedem este Krishna. His energy. Este energia sa. Bhumi, Apana, Lavayu, Kamano, Buddhi, Evacha. All these material elements, Krishna's energy. Toate aceste elemente materiale sunt energia lui Krishna. Whatever you see, that's Krishna's energy. Tot ceea ce vezi este energia lui Krishna. That's Krishna right there. Krishna este prezent acolo. But if he wants to reveal himself in his original transcendental form, Dar dacă el vrea să se arate în forma sa originală, that is his rule. regula sa este That's Krishna's system. sistemul lui He Krishna. can only reveal himself El se va arăta, se va revela pe sine. that Krishna, he is free to do what he likes. El este liber să facă ce vrea. He can also limit himself, El se poate limita pe sine. condition himself Se poate condiționa pe by sine his own sweet will, prin propria sa voință, that he will only reveal himself to one who developed pure love for him. că el se va arăta doar acelui care dezvoltă iubire pură pentru el. That is Krishna's decision. Aceasta este decizia lui Krishna. We have to develop some love for Krishna. Trebuie să dezvoltăm iubire pentru Krishna. Then he is willing to reveal himself. Atunci el va dori să se arate. There's no other process will work. Niciun alt proces nu va funcționa. Hare Krishna. Thank you. Hare Krishna. Vă mulțumim. Srila Prabhupada ki jai, Gaur Premanande.